Salut, sunt Atom și astăzi o să vă arăt o metodă de a face bani pasiv de acasă, fără să faceți nimic. Mai ales în perioada asta în care noi suntem în carantină, nu trebuie să ieșim din casă, un venit suplimentar este foarte binevenit. Și este foarte ușor de făcut, pur și simplu vă voi arăta chiar acum. Trebuie să accesați acest site. O să las linkul în descriere. Este site-ul care vă spune pas cu pas ce trebuie să faceți și vă arată tot ce trebuie să știți. Aplicația se cheamă Honeygain. Este o aplicație care este folosită de clienți ale marilor firme pentru inteligență web și trimitere de content. Aceasta îți distribuie traficul de internet pe care tu nu îl folosești. Adică, mai pe scurt, tu pur și simplu poți să stai pe calculator, să nu faci nimic, chiar să îl lași deschis și atât, și o să primești o sumă de bani în schimbul la asta. Primești, în timp ce stai liniștit pe calculator, urmărești un serial, te uiți pe YouTube sau chiar lași calculatorul deschis, fără să faci nimic, ești plătit de către aplicație. Partea bună este că la această aplicație poți să îți faci un cont și să te folosești de mai multe device-uri. Poți să folosești calculatorul, telefonul părinților sau ce mai vrei tu. Nu contează câte device-uri ai. Aplicația ne recomandă maxim 3 device-uri ca să câștigi un maxim, dar eu de exemplu mi-am pus vreo 10. Și e foarte simplu ce trebuie să faci. Trebuie să accesezi site-ul acesta. Aici vei primi, pentru a primi $5 bonus, pentru că ești un utilizator nou al aplicației, apăsați pe claim $5 now, să vă redirecționeze aici și trebuie să vă faceți un cont. Apăsați pe sign up, vă băgați un ID, o parolă și sign up ca să vă faceți contul. După ce vă faceți contul, vă puteți loga, cum eram logat eu mai devreme. Bun, odată ce v-ați înregistrat pe platformă, ați primit $5 de început, o să-i aveți aici și pagina va arăta cam așa. Aici sunt dispozitivele conectate de către dumneavoastră și tot ce trebuie să faceți dacă sunteți pe Windows este să apăsați pe Get Windows App. Aplicația se va descărca, trebuie să o instalați, hai să parcurgem instalarea. Pur și simplu Next și install. Perfect, vi se deschide aplicația, trebuie să vă logați cu contul dumneavoastră. Dați login și în momentul ăsta vi s-a deschis aplicația. Hai să vă arăt, o să o aveți aici în bară. Eu am aici Honeygain. Puteți apăsa pe ea și în momentul ăsta câștigați o sumă de bani. Eu, de exemplu, am mai multe dispozitive aici, telefoane și calculatoare și laptopuri. Aici e laptopul meu, aici e calculatorul. Și câștig, de exemplu, pe ziua de azi am câștigat undeva la 12 cenți, e ora 4:55. Nu este o sumă mare, cam în o lună jumate, două, să puteți să scoateți primii dumneavoastră bani. $20 este minimul pentru withdraw, pentru a scoate banii. Eu am 29% din cei $20 deja. Și pur și simplu vă puteți conecta pe telefoane, pe mai multe calculatoare și puteți câștiga mai mult. Mult succes la făcut bani, eu am fost Atom și vă urez o zi plăcută.